o să mâncăm cea mai bună ciorbă de perișoare pe care puteți să o faceți la voi acasă. Oase de vită. Uite aceste oase și fiți atenți că au și carne pe ele, cu mai puțin de 1 euro kg. Ciorbă de perișoare ca la carte. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să pregătesc o ciorbă de perișoare, dar o să o pregătesc ca la carte, după la Sebiu acasă. Haideți să vedem ingredientele și cum o folosim exact cum a pus dumnealui în această carte. Ingrediente. Prima dată începem cu oase. Oase de vită. Eu am fost astăzi la magazin, am găsit aceste oase și fiți atenți că au și carne pe ele, cu mai puțin de 1 euro kg, 99 de cenți kg. Unde le-ai găsit, Sebi? Uitați-vă aici cât de frumoase erau și ce ieftine. Am luat vreo 4 kg și mi le țin la congelator pentru viitor. Carne. Eu folosesc astăzi carne de vită amestecată cu carne de porc, jumate-jumate, 600 de grame. Avem morcov, ceapă, albitură, puțină țelină și verdeață. Vi le las scrise sub video ca să vedeți. Hai să începem rețeta. Aici am pus o oală la foc cu 4 litri de apă. Îi adăugăm o linguriță de sare așa și adăugăm oasele în apă rece. La această ciorbă trebuie să-i dăm un pic de gust. Aceste oase îi dă un gust excelent. Le-am spălat bine și le punem la foc. Astfel, în timp ce fierb oasele, noi avem timp să pregătim celelalte. Ce am borș. 500-600 ml borș o să folosim în funcție de cât de acru este și să vedeți cât de ușor se poate pregăti după această carte. Avem aici morcov și verdeață. Ce ne spune dumnealui? Jumătate din cantitate se pune cu carnea și jumătate tăiată în cubulețe pentru ciorbă. Haideți să le tăiem în cubulețe pentru ciorbă și pe restul le radem. Mi-au un cuțit de la Sebi de acasă și începem să le tăiem cubulețe. Vedeți ce frumos le-am tăiat în cubulețe, așa, aici mă destresez, încet, încet. Iar celelalte pentru perișoare le radem. Între timp ce le-am tăiat în cubulețe, a început să fiarbă și s-a format spuma. Ce facem? Așa cu o paletă, luăm spuma, vedeți, o trecem aici prin apă și curată. Gata. O acoperim și o lăsăm să fiarbă. Lăsăm oasele să fiarbă. Voi cu cât aveți mai mult timp, cu atât mai bine. Dacă vreți să le lăsați să fiarbă 30 de minute, o oră înainte să puneți zarzavaturile, mai bine. Continui să tai și ceapa și formăm perișoarele. Vedeți cât de simplu se poate găti. Toate ingredientele le găsiți în cartea mea, Cum să gătești inteligent, toate scrise. Iar dacă nu vreți să cumpărați cartea, le găsiți sub acest video gratis, prietenii mei gurmanzi. Dar cartea o găsiți în magazinul meu la sebiacasă.ro, costă doar 59 de lei. Și o să vă fie de foarte bun folos la voi în bucătărie. Avem și o mână de pătrunjel, îl tăiem. Și ce o să vă spun eu, orezul, cum ați văzut și la rețeta anterioară, nu o să-l pun în carne, în chiftele, în perișoare. O să-l pun în ciorbă. Și ce Sebi mereu s-a pus în chiftele, nu e adevărat. În rețetarul din 1962, eu am citit rețeta veche și așa se punea. Eu am probat, mi-mi place să pun orezul, am 80 de grame de orez și o să-l pun acolo, nu-l pun în perișoare. Dar bineînțeles, bunicii mei acasă, mama făcea tot cu el pus în perișoare, așa că puteți să-l puneți în perișoare. Punem pătrunjelul aici, am pus o mână de pătrunjel și imediat vă spun toate ingredientele pe care le-am folosit la această rețetă. Haideți să vă citesc ingredientele pe care le-am folosit. Am pus la fiert 1 kg 200 de grame de oase de vită în 4 litri de apă. Aici avem ceapă, 400 de grame, 200 pentru ciorbă, 200 tocată mărunt pentru perișoare. Morcov și albitură, 400 de grame, 200 și 200. Le-am împărțit la jumătate. Și aici am pus și o crenguță de țelină. De țelină verde, îi dă un gust foarte bun. O mână de pătrunjel care l-am pus aici. O să avem nevoie de bulion la sfârșit. Un ou pe care îl punem acum cât vorbesc cu voi, îl punem aici. Hopa. 80 de grame de orez o să-l punem în ciorbă. 600 de ml de borș. O legătură de leuștean, o mână la sfârșit. Și cam atât. Jumătate de linguriță de piper. Punem și sare. Începem cu perișoarele. Aici punem sare. Sare după gust, aproximativ pun o linguriță de sare. Voi probați-o după gustul vostru. Piper, jumătate de linguriță aproximativ de piper. Și jumătate din zarzavatur le punem aici. Cu mâna bine spălată, prietenii mei gurmanși, recomandabil fără mănuși, nu vă luați după cei care zic mănuși, sunt toxice. Amestecăm perișoarele. Le luăm și le adăugăm aici. Un castronel mai mare să lucrăm și noi frumos, să lucrăm cum îi place lui domnul Sebi, nu puteam. Și le amestecăm bine. Vezi ce perișoare bune scoate domnul Sebastian. Și cum vă spun, orezul, dacă doriți, puneți-l în perișoare, eu îl pun acolo, după gustul vostru. Cum v-am zis în video anterior, unde am folosit doar carne de vită, dacă carnea nu este de ajuns de grasă, dacă folosiți porc, nu mai este nevoie, eu îi pun puțin ulei. În cazul meu îi pun uleiul gurmanzilor, un pic de ulei de măsline. Voi puneți ce ulei vreți. O gură de ulei, așa frumos. Să-i dăm grăsime, să nu iasă tare perișoarele. Am amestecat bine toate ingredientele și acum am lăsat să fiarbă bine oasele. Cu cât le lăsați mai bine să fiarbă, cu atât scoate mai mult gust din ele.
Și acum adăugăm toate zarzavaturile și le mai lăsăm împreună să mai fiarbă și ele 20 de minute aproximativ până formăm perișoarele. Încercăm să nu dăm pe jos. Cum vă spune Sebi mereu, și ochiul mănâncă. Oh, ce miros, impresionant. Aceste oase ne dă gust. Această supă de oase dă un gust extraordinar ciorbei noastre de perișoare. Deși într-un video anterior v-am explicat pas cu pas cum să pregătiți aceste perișoare, acum vă repet, cu o lingură, mi-am pus un castronel cu apă, astfel ne udă mâna, scoatem așa și aici avem între 15 și 20 de grame și formăm perișoarele. Foarte frumos, așa. Le pune Sebastian aici pe tavă. Spor la treabă, prietenii mei gurmanzi. Am pregătit perișoarele și acum să vedem ce urmează. După ce au fiert 30 de minute legumele, scoatem oasele, iar carnea după oase o punem înapoi. După aceea continuăm. Adăugăm borșul fiert separat, l-am fiert, și bulionul, orezul și perișoarele. Atâta tot. Este foarte simplu, prietenii mei gurmanzi. Cartea este de foarte mare ajutor. Las perișoarele și scot oasele din ciorbă. Dacă oasele sunt doar așa, păi le aruncați. Iar dacă mai au carne, vedeți carnea cât este de fiartă, o tăiați mai aproape fiartă în cazul meu și această carne o punem înapoi în supă. În cazul meu, vedeți, este aproape fiartă. O controlăm. Uitați câtă carne am scos. Este aproape fiartă. Punem carnea aici și continuăm cu tot ce ne-a spus domnul Sebi în carte. Adăugăm borșul fiert separat. L-am fiert, l-am dat în clocot și îl punem aici. Am pus 500 de mililitri de borș. Depinde cât este de acru, dacă este nevoie îl mai puneți. Eu, după cum v-am spus, orezul îl pun în supă, în ciorbă aici. Voi, dacă vreți să-l puneți în perișoare, nimic greșit. Așa sunteți învățați majoritatea. Mie îmi place because my life is different. Sare am pus la început, trebuie să-i mai punem sare. Voi o probați după gustul vostru. Bulion, cât ne spunea 80 de grame de bulion aproximativ, îi pun 2-3 linguri generoase așa. Dăm focul tare să înceapă să fiarbă și când începe să fiarbă adăugăm perișoarele și le lăsăm la foc moderat, nu să colcă, să nu spargă perișoarele. Când a început să fiarbă, vedeți, o lăsăm la foc moderat, adăugăm încet perișoarele să nu le spargem, așa încet. Și le lăsăm să fiarbă la foc moderat aproximativ 15 minute. Și aici a fost la rețeta anterioară o doamnă care mi-a zis, da, să crezi tu că fierbe carnea de vită în 15 minute. Oameni dragi, știm să gătim sau nu știm, nu e carne de vită, e carne tocată. Carnea tocată, probați ca mine, în 15 minute aveți perișoarele făcute. Și aici o să mâncăm cea mai bună ciorbă de perișoare pe care puteți să o faceți la voi acasă. O servim cu leuștean tocat mărunt pe deasupra și cu ce vă place vouă mai mult. Spălatul vaselor, prietenii mei gurmanzi, îl spăl cât de curând cu detergentul gurmanzilor. Am probleme mereu cu detergentul, nu găseam un detergent bun. Am scos cel mai bun detergent de vase care puteți să-l găsiți pe piață. Cu apă rece, cu ce vrei tu, să vedeți ce bun este. Cât de curând, în magazinul gurmanzilor. O fiert aproximativ 15 minute la foc moderat și o dăm jos de la foc. Adaug leuștean tocat pe deasupra. Așa, prieteni. Aici dregem această ciorbă cu leuștean frumos. O las 10 minute înainte să trecem la momentul cel mai așteptat și o servim la farfurie cu un ardei iute, cu smântână sau cu ce vă place mai mult, prietenii mei gurmanzuri de va se afla, sunteți iubiți. Ne vedem într-un nou video. Bye bye, distribuiți rețeta cu prietenii voștri. Ciorbă de perișoare ca la carte. La cartea nu se vede acasă. Doamne ajută. O bunătate. Nu mai am răbdare. Prietenii gurmanzi, excelentă. Probați cu încredere această rețetă, nu uitați să o potriviți de sare înainte să o dați jos de la foc. Ne vedem într-un video. Bye bye.